mă amețești. Mamă, cum s-aude gagi, cânta. Ridică mâinile să nu trag în ea. Fă, nu te feri, e litovali mirotoriceli. N-ai văzut pe stradă, te cam sperii. Hai de baba mea, hai dă din belly, hai de dă din belly. Tú estás ready, vamos a jukearnos mami con Don Peri. Al baby tuyo lo cojo de cherry. Tú lo sabes chula que yo estoy ready, mami tú estás ready. Vai, cum arată m-a omorât. Mă enervează, îi va mâna în gât. Urcă-te în mașină, mami, dă să te pup. Vezi să nu țipi atunci când eu te